Salutare, posesor Șkoda! Aș vrea să vă arăt un tutorial în care să vă spun cum am rezolvat eu problema. Mi s-a blocat ușa din spate, dreapta de la mașină. Este vorba de o Škoda Octavia 1, varianta combi, deci tur, an de fabricație 2009. Și s-a blocat ușa, nu se mai poate deschide nici din afară, nici dinăuntru. Ușa este blocată. Am căutat pe internet tot felul de tutoriale și am găsit care mai de sfaturi, care mai năstrușnice. Caută tapiserie pe culoare, tai-o cu flexul. Problema este că ea are niște șuruburi băgate de aici, din partea de către stâlp, la care nu ai acces. Are niște șuruburi acolo jos și niște șuruburi iară dincoace, unde iarăși nu este acces acolo, din cauza că este ușa închisă. Și atunci m-am gândit în felul următor să rezolv această problemă. Am ridicat bancheta ca să pot avea acces la șuruburile de jos. Acolo sunt destul de greu de scos, dar le-am scos cumva. Sunt șuruburi pe Torx. Sunt două șuruburi cu cheie Torx acolo jos, pe care le-am scos ridicând bancheta, iar cele de pe laterală de aici sunt trei șuruburi. Mi se pare că aici și aici și dincolo am forțat cu șurubelnița tapiseria. Ele sunt băgate în niște piciorușe de plastic care au cedat unele și s-au rupt, altele au ieșit din ușă, dar una peste alta tapiseria a rămas întreagă. După aceea mergem mai departe. Avem aici sub clanța de deschidere din interior o chestie de plastic și asta o scoatem afară cu șurubelnița. Sub ea vom găsi un șurub care ține fixată tapiseria de panou de ușă și îl scoatem afară. După aceea am întâmpinat o problemă care am întâmpinat-o aici cu chestia asta. N-am știut cum se scoate acest tinel care ține pe spate, sunt uși acționate manual și i-am dat de cale. Cumva este foarte simplu de scos. Apăsați, uitați, apăsați de ăsta în sus și iese chestia asta afară. Deci de băgat înapoi este foarte simplu, se face doar atât și gata. Deci încă o dată îi căutați poziția, pentru că nu în toate pozițiile merge. Are o poziție în care dacă apăsați se duce în sus și iese afară. Este foarte simplu. Următorul pas a fost puțin cam dificil. Scoaterea acestui capac. N-am știut unde are șurubul de desubt. Este un fel de capac pus peste mânierul cu care se închide ușa, care până la urmă am răzbit cumva cu el. Aici de desubt am băgat șurubelnița aici sub el și am tras de el. Trebuie tras destul de tare. Uitați că este un capac care este pus peste el. Are două piciorușe, unul jos și unul sus, care intră în locașul acela și închide peste. Închide peste și sub el se găsesc, două șuruburi. Unul acolo și cred că unul jos, care fixează tapiseria față de ușă. Am reușit să scot cumva tapiseria. Acesta este modelul de plastice care sunt băgate aici, care au din partea asta băgat câte un șurub aici. Unele au scăpat întregi, altele s-au rupt. Asta este, dar tapiseria a venit jos întreagă. Am găsit și de ce nu se putea deschide ușa din interior. Era rupt este rupt șufa asta, capătul de la ea, de la deschidere din interior. Așa am reușit ca să deschid ușa. Acum voi vedea
am deschis ușa, voi vedea acum care este problema, de ce. O să încerc să dau zarul jos și să văd de ce problemă are, de ce nu se deschide pe exterior. Deci ușa este acum deschisă, aceasta este broasca, vom vedea cum o vom lua jos. Văd că are un șurub aici, chiar două, și mai este ceva aici, o să mai vedem cum se va da jos aceasta.